Salutare, prieteni, asta suntem pe strada Ion Creangă, o stradă unde am mai făcut recent un raid, dar din păcate agenții comerciali cât și șoferii fac tot împotriva pietonilor. Deci, pretura a instalat aici mobilier urban în formă de ghiveciuri, a pus pământ ca să fie mai grele, să fie mai greu de mutat și flori, pentru că șoferii își dea seama de departe că aici nu se poate de intrat. Dar, din păcate, am ajuns martor la ce că un agent comercial din preajmă plătește unor oameni ca să ferească aceste ghiveciuri. Să mă prezint, dacă poate. Eu nu trebuie să mă vă prezentați. Și uitați, deci omul trece, mașina vine cu viteză. Nu vă supărați, e trotuar aici. Este interzisă deplasarea pe aici. Uitați, chiar de vieciuri, dar le mute permanent. Este pur și simplu periculos, cât pentru pietoni și mai ales pentru mamele cu copii care foarte des circulă aici. Puteți să vedeți chiar câtă lume este în preajmă. Noi am venit aici să încercăm să discutăm cu șoferii, să le spunem că uitați-vă, este o parcare imensă. De aici până la strada Belinski sunt peste 100 de locuri de parcare. După cum observăm, la noi locurile de parcare se eliberează un pic mai la vale. Ele nu sunt ocupate non-stop. Oamenii intră și rezolvă întrebările după care iese de la parcare. Aceste locuri de parcare nu sunt non-stop ocupate, sunt pe 5 minute. Dacă reușiți să faceți un cerc și vedeți foarte clar cu ochiul liber, locul dat se eliberează și atunci lăsați mașina. Este nevoie doar să faceți un cerc. Peste drum, iarăși, parcare, în ogradă, parcare. Deci, asta e problema cu parcarea noi, este problema cu șoferii care nu vreau pur și simplu să facă un metru în plus. Nu numai odată am demonstrat, dacă vrei să te parchezi, găsești. Și nu ocupă mai mult de 2-5 minute. Asta e, să începem. Acum o să luăm apțibilurile și o să aplicăm șoferilor care sunt parcați într-un mod bădărant pe acest trotuar care este exclusiv pentru pietoni. Primul premiant al apțibildului este Kia. Din păcate, acest trotuar și puneți în pericol părinții cu copii. Este ieșire de pe Doi Național de Teodorovici. Dacă observați, chiar aici sunt vazoanele astea, ghiveciurile astea. Da. Ok, eu vă spun doar că puteți ieși pe aici. Da. Pe aici ieșiți, la stânga o să fie ieșirea pe Doi Național de Teodorovici. Mulți din voi pot întreba de ce din start nu am venit și am pus ghiveciurile la loc. Noi dorim să informăm cât mai mulți șoferi că aici circulația este pur și simplu interzisă. Apoi o să punem desigur ghiveciurile la loc și o să încercăm să delimităm din nou trotuarul de carosabil. Trei mașini avem la locație pe trotuar, la toate trei au fost aplicate apțibildurile, deci a venit rândul să chemăm poliția, să luăm un comentariu de la ei, cred că vor fi și evacuate aceste mașini de aici. Тут, к сожалению, тротуар, вот тут парковка снизу до сюда, и можете... Где? Вот снизу, вот где паркуются машины. И вы можете пройти немножко вверх, и там будет снова парковка. После перекрестка... Да, понял. После перекрестка будет парковка. Ну, это лего аргументу, не сказать, но сундейч. Я жду к регуле, сунд практик, если тот лафел. Și nu cred că în Ucraina este vreo regulă care ar permite circulația pe trotuar. Bună ziua, ce urgent aveți? Alo, bună ziua. Se poate, vă rog, un echipaj de poliție, orașul Chișinău, Creangă 72. Mașini parcate pe trotuar. Câte mașini? Trei mașini, la moment. Marca mașinii, da, sigur. Honda. UBA-131. Da, mersi, la revedere. Poliția a fost apelată, deja așteptăm să vină poliția. Aici e trotuar, domnul. Ieșirea e de pe Doina și Ion al de Teodorovici. Aici, dacă observați, sunt chiar instalate ghiveciuri care au fost ferite la o parte din niște șoferi care nu se dea. Ele au fost așa instalate. Nu, ele au fost instalate, chiar de-a lungul și au fost blocat aici accesul, pentru că este trotuar. Ce înseamnă trotuar? Dumneavoastră aveți permis? Cred că trebuie știți punctul 44 care interzice deplasarea, parcarea, intrarea pe trotuar. Și aici nu este niciun semn de parcare, nu este nimic pentru drum. Deci la raidul nostru s-a alăturat și Victor. Victor este eroul care a apărut acum pe internet, care de unul singur alunga mașinile care încercau să intre pe trotuar. Не пускают на тротуар. Сдался, уезжает. Mulțumim pentru activitatea voastră civică. Nu avem niciun minut de libertate,
Fiecare minută apare un șofer nou care dorește să circule pe acest trotuar. Nu văd nicio motivație pentru a circula pe acest trotuar. De unde e șoferul la Volkswagen? Iată. S-a dus cumpere flori. S-a dus cumpere flori. Eu înțeleg totul, dar, dragi șoferi, dumneavoastră blocați o bandă de transport public, astfel faceți ambuteiaje pe această zonă. Nu vă parcați, vă rog frumos, nu vă opriți pe benzile destinate transportului public. Asta este foarte rău. Șoferul și-a lăsat mașina pe bandă dedicată transportului public și s-a dus și cumpere flori. Bună ziua! Nu v-ați uitat mașina cumva pe drum? Nu? Dar eu mă uit că ea este fix pe bandă dedicată transportului public. Păi da, asta nu, găsim un loc de parcare mai la voi. Păi eu înțeleg, dar asta e foarte frumos. Aute, filmează. Au intrat pe semisferă. Așa sunt șoferii la noi în Moldova. Nu îi opresc nici semisferile, nimic. Ei doresc pe trotuar să circule și punct. Ia că doamna asta a mutat. Nu vă grăbiți, vă rog, nu vă grăbiți că stau mașinile. Da, eu vă ajut. Eu vă ajut, eu pun, dați în urmă. Все, достаточно. Все, вперед. Prieteni, nu o lăsăm asta așa, o punem la loc, apoi o spunem și ghiveciul aia, un moment. Și iarăși curling moldovenesc cu semisferile pe un trotuar. Bădăran a arătat fapt nou că l-am rugat să nu stea pe banda de circulație. Între timp a venit și șoferița la Achia și desigur că părăsește locul. Cred că atât de ocupată este că nici n-au observat apsibilul nostru pe parbriz, la cât de repede a vrut să fugă ca să reușească înaintea poliției. Între timp a venit și șoferul la a treia mașină. Eu n-am pus pentru mine o simplu aici ceva să fac. Bine, domnul, recunoașteți că ați încălcat? Da, recunosc okay. Că am încălcat. Puteți pleca atunci. Da, am înțeles. Puteți pleca atunci și asta e tot. Nu mă supărați, dar eu de acord cu voi. Bine. Am călcat, dar n-am încotro, trebuie să mă duc la farmacie. Sperăm din suflet că nu o să mai repetați. Eu sunt vinovat, nu că spun niciun fel. Nu, noi am înțeles. Bine, vă lăsăm să plecați acum. Eu la familie fac tot. Domn, mai bine să plecați acum, că mușa a venit poliția și... Da, hai, o zi bună. A, iată poliția, pohodu. A sosit și poliția. Acum și o să anunțăm că mașinile toate au plecat. Cerem iertare de la poliție, dar au venit prea târziu. Eu am făcut solicitare, au plecat. Avem doar poză. Toate au plecat. Ca să nu vă îngrelăm, da. Puteți să plecați la altă solicitare. Noi deja am eliberat, da. Cerem scuze pentru incomoditate. O zi bună, la revedere! Poliția a venit la chemarea noastră, însă, din păcate, toate mașinile au reușit să plece pentru că au venit șoferii la timp. Poliția este supraîncărcată astăzi pentru că se întâmplă un meeting undeva și are multe solicitări. Noi nu am stat să o rețin, nu am depus nicio plângere pe șoferii care erau, adică nu am dat nicio explicație. Polițistul foarte brav, a înțeles, s-a uitat, a zis că cunoaște problema, vin mai des la aceste locații, sunt chemări. Noi acum o să instalăm clumbele cu flori înapoi, trotuarul este liber și cred că pe astăzi raidul se încheie. Da, un pic mai încoace. Sau laghe. Păi câte voință și motivație trebuie să ai. Nu știu câte voință și dorință au șoferii care dau la o parte aceste ghiveciuri. Ele sunt foarte grele, extrem de grele. Noi în patru abia le-am pus la loc. Dar eu nu știu cât de tare trebuie să vrei să te parchezi pe acest trotuar ca să ieși din mașină și să ferești niște cumbi care cântăresc în jur de 150-200 de kilograme. Asta pentru mine nu s-a aranjat la mine în cap nicicum. Dar de fapt, noi știm că asta nu o fac șoferii. Asta o face un agent economic și noi avem deja și video probe. Cine este el? De ce face asta? El este proprietarul la frizerie din spate, o face pentru că are nevoie de parcare și nu a ales o locație mai bună, nu a îndrăznit să ceară de la pretură, de la autoritățile locale să-i autorizeze o parcare undeva prin preajmă. Așa e bun. Credeți că aceste pietre care facilitează accesul pe trotuar sunt puse aici de autorități sau de ex-drupul care au făcut acest trotuar? Nu. Avem mai multe informații că
Iarăși, agenții economici au făcut această denivelare pentru a facilita accesul clienților săi în locația dată, ca să poată să parcheze, poată să circule pe trotuar, să creeze cât mai multe probleme pentru pietonii de aici. Băi, du-te tine o gradă și pune, băi, du-te tine o gradă, tu nu ești la tine acasă, aici oamenii trăiesc, aici oamenii trăiesc, și e mai principal, ca să intre o ambulanță pe carosabil sau viața omului? Păi viața omului spune pericol. Eu te întreb, răspunde. Viața omului, viața omului, da, mai important. Acum. Vă ne interesuie tvoi ответ. El nu... Domnul. Dar de ce vorbiți așa? Dar dacă vorbesc așa cu tine, că nu aveți o minie în voi. Voi... Pare rău. Da. Pare rău. Aici eu mire... Eu întreb, dacă ambulanța intră pe aici. Dar dumneavoastră lucrat pe ambulanță? Eu nu trebuie să vă închisă. Cum nu trebuie? Așa dolbiși că voi închis. Nu. Așa dolbiși că voi închis. Nu. Pentru că așa trăiești în lume. Da, aveți intrare de pe Teodorovici, domnul. Unii Teodorovici. De pe Teodorovici, aveți intrare. Dar de unde știi? Aveți intrare sau nu? Dar de unde știi așa? Aveți intrare. Nu răcni la mine. Cum? Nu răcni la mine. Dumneavoastră răcniți la mine. Nu răcni la mine. A, sunt și, da, nu răcni. Auci, abidil-se cioia. Nu, eu nu mă obișnuit. Aveți intrare de pe Teodorovici sau nu? Nu știu. Prieteni, intrarea într-această curte care este alături de locația noastră de astăzi. Uitați, este absolut liberă, nu are niciun impediment. Observăm și parcări, apropo, libere. Aveți intrare de pe Teodorovici sau nu? Nu știu. Ambulanța nu. Aici, aici și nu știți. Domnul, sunteți. Ambulanța se ajunge mai repede, nu alegi. Bun, da incendiu, da mașina incendiară. De pe Teodorovici, aveți intrare? Aici era în general gard. Închis tot era. Era tot închis. De mult trăiți aici? Acum, dar atunci venea ambulanța și pompieri, dacă era aici gard. Ei nu zburau, ei tot intrau de pe Teodorovici. Sunt 8 intrări în curțile astea, sunt 8 intrări. Eu cred. Eu cred. Eu da, și foarte, pare bine când vorbiți ca. La mine dacă se arde casa, nini pe bărbanul. Ni tot una brata, ce cât e. Dacă se arde casa, ori să fie omul bolnav. Unii erați dumneavoastră acum 5 zile când ardea acolo, pompierii nu puteau intra pentru că un bădăran și-a lăsat mașina fix la intrare. Da. Eu sunt bădăran. Nu vorbiți, că vorbiți numai în două zile. Normal că se dați într-o parte. Până n-ați vine prietenul și n-ați spune aici un gard și gata, s-a închis întrebarea. Și altfel la noi Moldova nu spate, numai de betonare. Nu vreau să întreb, Petrișu ăsta, pus de primărie dacă intrare aici. Dar nu hoceți să mă răzgăriți, pentru că știți că nu se poate ответi. Я с вами разговариваю. Да, dumneavoastră știți cine, de cine pus Petrișu ăsta? De cine pus Petrișu ăsta? De voi! Aici nu intră, nu e de servici. Servici nu face așa ceva. Petriș, servici pune frumușă. Asta este abuziv. Dacă se găsește cumva undeva niște videouri în care se vede clar și ne pune asta, pentru asta se dă amendă. Eu nu am împotrivă ca, de exemplu, partea corosabilă și partea corosabilă, da. Și pietoni și pietoni. Corect. Dar când este nevoie, eu vă mai repet. Partea, și trăiește oameni. La tine e o gradă când ai drum, este drum. Da, și este trotuar. Este intrare, da. În o gradă. Corect. Intrarea în o gradă, trotuar. Teodorovici, intrare în ogradă. Lasă mie să-mi explici. Cine? Care Teodorovici e de la deal? Da, corect. Păi pe acolo aveți intrarea în curte. Păi deschideți site-uri. Și el intră aici și cum? El intră, coboară la vale și pe urmă cum? Dar dacă el vine din partea, dacă el vine de la Alba Iulia, el și ea să vină pe aici, ia-n așa? A? Eu vă mai repet odată, acolo blocarea este, acolo intrarea este blocată. Aici? La fel. Da, e blocată. Cum ajunge ambulanța până aici dacă acolo e blocată? Cum? Oricum, ambulanța intră pe intrarea oficială, că e la deși... Care ești ușești jelul pe cameșe? Tajei, te rog. Poftim? A, smajelul pe cameșe? Nu, asta pe frizură ați vă jeluiți, dacă mult ați vorbit. Sau la dentist? Dați-i bătaie mai departe. Faceți tot corect. Încercuiți tot ceotca, tot ceas. La noi ambulanțele vin pe o schemă, pe un GPS. Pe o programă au un navigator pe care le arată unde este drumul. Dacă prindem navigatorul acum și batem adresa Creangă 71, 72, nu știu, că însuși la blocurile este anul, nouă ne arată frumos curs caș cu prinzător. Intrarea este pe Teodorovici. Nu înțeleg de ce lumea se bazează pe intrarea asta. Intrarea asta a fost închisă de temperatură de parte și prin flori, prin ghiveciurile cu flori și noi le-am pus aici ca oamenii să nu iasă până încolo, să vadă că este închisă
trecerea sau ieșirea pe carosabil și să facă cercuri pe aici pe trotuar, astfel creând incomodități pentru pietoni. Dragi prieteni, iată și finalul. În sfârșit am eliberat acest trotuar de la Badarani care se parchează aici, am instalat ghiveciuri la loc, am discutat cu șoferii, am fost huiduiți de unii localnici, am fost facuiți de unii șoferi care iarăși se parchează în mod bardaran. Am filmat cum șoferii nu observă nici semisferele care sunt instalate, destul de vizibil, dar oricum șoferii merg peste ele și atunci se pune întrebarea dacă va fi aici un copil. Asta este întrebarea care cel mai tare mă deranjează și este motivul din care eu aici petrec raidul astăzi. Mulțumim pentru vizionare și vă rog să vă alăturați pe platforma Patreon pe noi să ne susțineți, astfel ne dați un imbold pentru a săvârși cât mai multe fapte bune pentru a elibera cât mai multe trotuare. Vă așteptăm Patreon! Salut!